Salutare tuturor și bine ați venit în lumea firelor colorate! Alexandra sunt și astăzi vreau să vă prezint a doua variantă de cerc tricotat dinspre centru spre margini. În videoclipul anterior am lucrat un astfel de cerc căruia la final îi se evidențiază razele. Astăzi vreau să lucrăm un cerc care la final va avea evidențiate niște cercuri concentrice. Eu denumesc a doua metodă de lucru a unui cerc tricotat dinspre centru spre exterior metoda dublării. Veți vedea imediat de ce. Pentru această metodă vom începe exact la fel ca și în cazul anterior, încărcând pe andrele 8 ochiuri. În rândul numărul 1 vom lucra aceste 8 ochiuri. În rândul numărul 2 dublăm numărul de ochiuri și ajungem la 16. Rândul numărul 3 și 4 lucrăm aceste 16 ochiuri. În rândul numărul 5 dublăm din nou ochiurile și ajungem la 32. Rândul numărul 6, 7, 8 și 9, adică 4 rânduri, vom lucra aceste 32 de ochiuri. În rândul numărul 10 urmează să dublăm din nou ochiurile și vom obține 64. Iar rândurile care vor fi lucrate fără înmulțire sunt în număr de 8. Vom dubla și numărul de ochiuri lucrate, numărul de rânduri lucrate fără înmulțire. Adică de la rândul numărul 11, 8 rânduri vom lucra cu 64. De ce îi spun eu metoda dublării? Pentru că pe de o parte în rândurile de înmulțire, da, ce rând va mai veni aici? 128 vor fi. În rândurile de înmulțire dublez numărul de ochiuri existente pe andrele, iar rândurile care se lucrează fără înmulțire, prima dată avem 1, pe urmă avem 2, pe urmă 2 ori 2 avem 4 rânduri, pe urmă avem 8 rânduri, vom avea aici 16 rânduri și tot așa. Deci, în rândul de înmulțire dublăm numărul de ochiuri existente pe andrele, iar rândurile fără înmulțire sunt dublul celor executate anterior. Vom obține un efect diferit față de ceea ce am obținut lucrând pe razele cercului. Dacă aici obținem aceste raze evidențiate din care putem să obținem tot felul de modele, pe urmă să creăm floricele sau steluțe sau tot felul, da? Dar se văd foarte bine razele cercului, aici vom avea niște cercuri concentrice. Deci în fiecare rând în care noi dublăm ochiurile existente pe andrele, vom obține acest efect aceste efecte de cercuri concentrice, care se tot îndepărtează unul de altul, pentru că și rândurile lucrate între rândurile de înmulțire se dublează. Da, se vede, aici am avut un rând, aici 2, 4, 8, 16. Aici ar fi urmat încă un rând de înmulțire. Bun, am zis că vă arăt la această metodă cum să încărcăm cu andrele circulare. După cum vedeți, până la rândul numărul 3 este exact la fel ca și la andrelele, la lucrul cu 5 andrele. Este exact la fel ca și la metoda pe care v-am arătat-o anterior. Puteți să lucrați și acest model tot cu 5 andrele sau celălalt model se poate lucra cu 2 andrele. Oricum, dacă veți începe lucrul cu 5 andrele pentru oricare dintre cele două modele, la un moment dat, dacă vreți să lucrați o piesă mai mare, va trebui să le mutați pe andrele circulare, pentru că de la un anumit număr de ochiuri nu o să vă mai încapă pe andrele. Dar haideți să vedem cum încărcăm pe andrele circulare. Bun, mi-am adus și andrelele și haideți să începem. Vom proceda exact la fel. Înfășurăm firul pe degetul arătător, formăm bucla pe degetul mijlociu, tragem bucla și începem cu un jeteu. Dacă veți dori să începeți cu 9 ochiuri, începeți cu ochi lucrat. Pentru că logica este ca ultimul pe care îl lucrăm să nu fie jeteu. Da? Deci dacă este un număr impar de ochiuri, începeți cu
direct cu ochi lucrat. Dar în cazul nostru, pentru că punem 8, vom începe cu un jeteu. 1, 2, 3, 4, jeteu. 5, 2, 4, 6, 8. Bun. Tragem capătul firului și mutăm toate ochiurile până în celălalt capăt al andrelelor. Avem de lucrat rândul numărul 1, în care vom lucra toate aceste 8 ochiuri. Bun. În lucrul pe 5 andrele, când am făcut acest rând, noi ne-am împărțit ochiurile 4 pe o andrea, 4 pe cealaltă. În cazul andrelelor cu lesă, vom proceda în felul următor. Le tragem pe lesă, împărțim în două, 4 într-o parte, 4 într-alta și formăm această buclă din lesă. Suntem atenți ca andreaua de pe care tocmai am terminat de lucru, cea de unde vine firul, să fie în partea de jos. Luăm firul pe deget. Pregătim lucru pe andreaua din partea de sus, iar aceasta tragem firele pe lesă. Tragem ochiurile pe lesă. Rândul numărul 2 este un rând de înmulțire. Deci vom începe jeteu, un ochi lucrat, jeteu, un ochi lucrat, jeteu, un ochi lucrat, jeteu, un ochi lucrat. Lăsăm în partea de jos această andrea și o pregătim pe cealaltă pentru a putea termina rândul. Înmulțim și pe această andrea. Jeteu, un ochi lucrat, jeteu, un ochi lucrat, jeteu, la început este puțin mai greu cu andrele circulare, sau cel puțin mie așa mi se pare, dar pe măsură ce lucrul crește, devine mai ușor. Bun. Deci, în momentul de față, avem 16 ochiuri pe andrele, câte o pe fiecare. Am terminat rândul numărul 2 și urmează să lucrăm rândul numărul 3 și 4, fără să facem nicio înmulțire. Am terminat rândul numărul 4 și urmează rândul numărul 5, în care am spus că vom dubla din nou numărul de ochiuri de pe andrele. Bun, deci avem 16 și vom lucra din nou câte o înmulțire în fiecare, adică jeteu, un ochi lucrat, jeteu, un ochi lucrat, jeteu. Deci un jeteu și un ochi lucrat. Până la sfârșitul rândului. Am terminat rândul numărul 5, am în momentul de față 32 de ochiuri pe andrele
și urmează să lucrăm 4 rânduri în care nu facem nicio înmulțire. Ne vedem la sfârșitul celor 4 rânduri. Lucrăm toate ochiurile pe față, transformând jeteurile adăugate anterior în ochiuri. Pentru a ști care este începutul rândului vostru, să nu vă încurcați când lucrați aceste 4 rânduri, ori trageți firul rămas de la începutul lucrului și îl fixați aici, ori vă agățați un marcator în această zonă ca să știți că aici este începutul rândului, să nu se întâmple să lucrăm numai de pe o Andreea unul dintre rânduri. Să continuăm. Am terminat rândul 9 și așa arată lucrul meu în acest moment. Se observă rândurile de înmulțire pe care le-am făcut, pentru că lucrând cu metoda JT-ului, făcând înmulțirile prin metoda JT-ului, am obținut aceste găurele care formează niște cercuri. Se vede mai bine pe lucru care este mai mare. Da? Deci aici am fi la rândul 2, aici la rândul 5, urmează acum rândul numărul 10. În acest rând, din nou, va trebui din 32 de ochiuri câte avem să ajungem la 64 și vom proceda exact la fel ca și la înmulțirile anterioare, lucrând un jeteu plus un ochi. Dacă vă doriți ca aceste înmulțiri să fie mai puțin vizibile, puteți aplica o altă tehnică de înmulțire. De exemplu, să luați fir din rândul anterior sau dintr-un ochi să lucrați 2 ochiuri. Care considerați că este metoda, de fapt, efectul pe care doriți să-l obțineți dumneavoastră pe lucru, folosiți metoda, bine că stau de vorbă și am uitat să fac înmulțirile. Ok, înmulțire, ochi lucrat, înmulțire, ochi lucrat, înmulțire, ochi lucrat, jeteu. Să nu uitați că fiind lucru circular, ochiurile se lucrează răsucit. Și vom continua așa și rândul numărul 10 până la capăt, la finalul rândului obținând 64 de ochiuri. Respectând același principiu și aceeași regulă pe care am explicat-o, vom lucra pe urmă 8 rânduri fără înmulțire. Da? Deci terminăm rândul numărul 10 și lucrăm 8 rânduri fără înmulțire. După care, din nou, o înmulțire, un ochi lucrat, o înmulțire, un ochi lucrat, ca să obținem 128 de ochiuri și vom lucra 16 rânduri fără înmulțire. Și continuăm în acest mod până obținem dimensiunea pe care ne-o dorim. Spor la lucru vă doresc și sper să ne întâlnim într-un videoclip următor în care să și utilizăm această tehnică de lucru într-un produs care să ne fie de folos. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare!